Astăzi ne jucăm un pic cu cifrele. Nu o să le adunăm, nu o să le înmulțim, ci o să le întoarcem pe dos. Ți-ai imaginat vreodată cum ar arăta un număr dacă l-ai citit de la coadă la cap? Exact asta vom face. Dacă întorci ordinea cifrelor, obții un număr nou. Uneori pare doar o joacă, dar este un exercițiu foarte bun pentru atenție și pentru a înțelege cum funcționează poziția cifrelor. Dar ce înseamnă un număr răsturnat? Gândește-te la un număr, să zicem 123. Dacă începem să-l citim de la ultima cifră spre prima, obținem 321 și exact aceasta este ideea de bază. Un număr răsturnat este pur și simplu numărul cu cifrele în ordine inversă. Avem o regulă importantă aici. Zerourile de la început nu se scriu. De exemplu, dacă răsturnăm numărul 1000, nu vom obține numărul 001, vom obține numărul 1. Dacă răsturnăm 80, nu vom obține numărul 08, ci vom obține numărul 8. Am mai luat un exemplu aici, 5071, care conține 0 în interiorul lui, se răstoarnă 1705 fără nicio problemă. De ce este important să știm asta? Pe lângă faptul că este distractiv și antrenează atenția, acest exercițiu ne învață să fim atenți la poziția cifrelor în interiorul unui număr. În matematică, dar și în informatică sau programare, acest lucru contează mai mult decât pare. Trecem mai departe să facem un exercițiu împreună. Hai să răsturnăm numerele 456, 9002, 700 și 10.000. Opresc puțin ca să te gândești. Hai să le răsturnăm împreună. 456 răsturnat este 654, 9002 răsturnat este 2009, 700 răsturnat nu este 007, ci este 7 și 10.000 răsturnat este 1. Trecem mai departe și îți propun o problemă provocatoare. Care este numărul de două cifre cu suma cifrelor 7, care este cu 45 mai mare decât răsturnatul său? Ce înseamnă un număr natural de două cifre? Înseamnă un număr de forma AB cu bară, care este A ori 10 plus B, unde A este cifra zecilor și B este cifra unităților. După cum știm, A, fiind cifra zecilor, nu are voie să ia valoarea 0. În rest, poate lua oricare din valorile de la 1 până la 9. B, fiind cifra unităților, poate lua inclusiv valoarea 0. Înseamnă că, dacă A este 1, B va fi 6, ar fi primul caz pe care l-am obține, înseamnă că numărul meu N ar fi 16 și răsturnatul lui ar fi 61. Dacă A este 2 și B este 5, atunci numărul meu ar fi 25 și răsturnatul lui ar fi 52. Dacă A este 3 și B este 4, atunci numărul meu ar fi 34 și răsturnatul lui ar fi 43. Dacă A este 4 și B este 3, obținem fix invers, N este 43 și răsturnatul este 34. Dacă A este 5, atunci B este 2 și numărul este 52 cu răsturnatul 25. Dacă A este 6, B este 1 și obținem numărul 61 cu răsturnatul lui 16. Pentru A egal cu 7, B poate fi 0 și obținem numărul 70 cu răsturnatul lui 7. Pentru ca numărul nostru să fie cu 45 mai mare decât răsturnatul său, este nevoie să facem diferența dintre numărul nostru și răsturnat și să obținem 45. În primele 3 cazuri, N este mai mic decât răsturnatul lui, deci diferența ne va da un număr negativ. În celelalte cazuri, dacă ne uităm foarte repede, observăm că 61 minus 16 este 45. Deci, soluția problemei ar fi N egal cu 61 cu răsturnatul 16. Nu este singura soluție pe care o putem da acestei probleme. Dacă în numărul nostru de două cifre îl scriem, cum v-am arătat mai înainte, AB cu bară, înseamnă că A fiind cifra zecilor și B fiind cifra unităților, suma celor două cifre este 7, se poate scrie foarte repede A plus B egal cu 7. Dacă numărul trebuie să fie cu 45 mai mare decât răsturnatul său, înseamnă că AB cu bară trebuie să fie cu 45 mai mare decât răsturnatul său. Asta înseamnă că A ori 10 plus B va fi 45 plus B ori 10 plus A. Trecem în primul membru, termenii cu A și B. A ori 10 minus A plus B minus B ori 10 va fi egal cu 45. A ori 10 minus A îmi dă 9 ori A minus 10B îmi dă minus 9
ori B egal cu 45. Putem da 9 factor comun pe lângă A minus B egal cu 45, împărțim toată relația cu 9 și obținem A minus B egal cu 5. Dar să nu uităm de la ce am pornit. A plus B egal cu 7. Dacă adunăm cele două relații, obținem 2A egal cu 12, de unde A este foarte repede 6 și B egal cu 7 minus A, adică B egal cu 7 minus 6, adică B egal cu 1. Deci numărul nostru n, care era de forma AB, va deveni 61 și este singurul număr de două cifre care are suma cifrelor 7 și este cu 45 mai mare decât răsturnatul lui, care este 16. În concluzie, un număr răsturnat este doar o schimbare de ordine a cifrelor. Nu scriem zerourile din față, este o metodă bună de a învăța să fim atenți la structura unui număr și în plus este distractiv. Când începi să vezi numerele și din alt unghi, chiar și de la coadă la cap, încep să-ți pară mai vii, mai clare. Matematica nu este doar în caiet, ci în modul în care gândești. Joacă-te cu numerele, răstoarnă-le și vezi ce descoperi.